În hamase l-au luat când mă vestim ochilă. Eram să plec la neamț. M-ar fi murat ca pe un câine. Petru Rareș. Ce vrei, Rareș? Doresc domnului nostru atotputernic sănătate și voie bună. Doresc? Te crezi? Domnului nostru atotputernic ne-i dorești sănătatea pe care nu o are. Ce te sfiești ca o fecioară când dă cu ochii întâiași dată de ceea ce e drag? Rareș! De la cine ai învățat tu să ții ochii în pământ? De la mine? Ori de la tătânătul Rareș? Da, socul e plăcut? O fi dând trandafir? Stăpâne, eu nu am învățat știința ierburilor, dar pe cât mă taie capul... Nu, socul n-a dat niciodată trandafir. Dacă te-ar tăia capul, cum taie brațul tău pentru un pescar, are și preț. Ce au prins toți pescare de la începutul lumii și până s-ar sfârși și pești și pescari. Doamne! Cine vine? Mi s-a părut. Mai bine, mai bine. Ce să fie mai bine? Rareș, tu nu ești un băiat cu minte. Pentru ce Oana? Da, Oana mi s-a plâns că nu-i mai prins pui de sălbăticeni. De ce? Te-ai făcut mare, da. Ești hatman sau s-a ajuns hatman? Doamne! Bă, prostule, bă. Doamne, ce te aduce? Am venit. Păi dacă n-ai fi venit, n-ai fi aici. Da. Am venit să... Ce? Iartă-mă, Doamne. Iubesc. Ba bine, vezi că o să mă îndrăgostesc eu. E fată bună. A, bună și frumoasă, fericită. Bună. Ca pita caldă. Bună, săracă și fără părinți. Fără părinți? Atunci cum s-a născut? Necunoscuți, Maria ta. Ai dreptate? Că tu cu tatu de-ai vorbi, nu l-ai cunoaște. Iubesc pe Oana, Maria ta. Pe Oana. Ei, cu bătrânețe. Da. Oana e fată bună. Cu minte. Frumoasă. Piciorul meu știe. Și Dumnezeu. Și eu. Săracă și fără părinți, tu știi. Dumnezeu n-a aflat. Și eu mă îndoiesc. Rare. Dar tu mi-o prețești mie ca pe un copil. Fie copil, mititica. Bine, dar
Dar ei, i-ai spus? Da, Maria ta. Și? Mi-a spus că mă iubește ca pe un frate, că nu simte nimic, că aș fi boier și... Aș! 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 Astăzi nu. Nu încă. De ce astăzi? De ce atâta grabă? Va trebui să te supui. Va trebui să ne supunem. Du-te și te îmbracă, te rog. Ce frumos ești îmbrăcat. Rareș tocmai îmi povestea că iubește. Pe cine, mă? Pe Oana. Oana? Dar e un copil. Și țăracă și... Un copil? Nici tu nu erai mai mare. Ștefane. Nu-ți zisei de asta, ci de astlaltă. Asta mă dă. Rareș! Eu nu mă opun. Aș vrea să văd pe Oana alături de tine. Să o apă, să o îngrijești, să poarte și ea același nume ca tine. Când o zice cineva Oana, să se gândească la Petru. Și mai sus. Rareș, dar și tu ești un copil. Abia ai împlinit 21 de ani. E, tu știi din cine te-ai născut. Și eu. Ia unul din caii mei care ți-o plăcea. Fie și pe Voitiș. Voitiș? Știu. Să nu-l calici tu. Să iei alt cal care să te ducă ca vântul pe fața pământului. Să nu ocolești nici deal, nici vale, nici munte, nici iazuri, nici codri, până în Hârnău. Și să-i spui Rareșoaia așa. Mama, mi-a venit ceasul. Vreau să mă însor. Și mireasa mea e bună, cu minte frumoasă, fără părinți. Este Oana de la Curtea Mariei, a bietului domn al Moldovei. Și ce-o chipzui ea, să mi să-mi spui. Că despre mine vă blagoslovesc pe amândoi. Nu pe acolo, Rareș, că nu o să ieși prin zid. Patima, Mario. Patima.
Ăst copil mi-aduce aminte de vremurile vechi. Rău am făcut. L-am crescut în neștiință. Va afla tot. Săracu Petru! A luat pe Dereș, cu neșaua. Strânge Kinga să crape calul. Sus! De când sunt n-am văzut un călăreț care se înghită de părtările? Multă sănătate, Rareșoare! Iartă-mă, Doamne! Iartă-mă, Doamne! O, biată bătrână! Bătrână! Abia se mai vede. E deal? La vale? La omul gâldeață? Nu se mai vede. Sângele mușatinilor n-are astâmpăr. Fierbe, năvălește ca haiturile de la munte. Mario, o să vie boierii. Mă duc să mă schimb de sărbătoare. Bogdan nu vrea. Opinteri zadarnice! Eu știu, măi, eu vreau! Zic nu. M-aș uni cu dușmanii țării împotriva copilului meu. Să zic da. Aș ține cu copilul împotriva tatălui. Să năruie un tron din slava lui trecută. Și un altul se ridică în strălucirea lui viitoare. Plâng pe unul. Binecuvântez pe celălalt. Între aste două măriri, inima mea de femeie nu găsește mângâiere. Ștefan a trăit. Bogdan începe. Merarăș, ce zici? Arnic Flăcău! Da? Unde războaie? Hatmanul Arbore știe multe. E, mă vezi că nu. Cu el a petrecut Ștefan în Hârlău, nu cu mine. La frumoasa pescăriță! Rareș... Așa se zice. Da. Arbore știe bine. Arbore!
La naștere l-ar fi înfierat pe spata dreaptă cu un cerc. Pescărița, a? Dar are sofiștin? Nu se află. De unde a fi plecat? Nu știu. Bună ziua, frate Drăgan. Bună să-ți fie inima. Bună stavă. Ca totdeauna. S-a întunecat. Se zice că ziua bună se cunoaște de dimineață. Dimineața fusese senin. Ce-o mai fi și cu ziua de astăzi? Cine știe ce vrea Domnul? Ție-l Dumnezeu să-l ție. Ce al lui e al țării și ce al țării e al lui Dumnezeu. Drepte s-au făcut cărările lui și bolnav, că mai bine aș fi fost eu. Că parcă n-ar mai fi el. Cum n-ar mai fi el? Dar cine vrei să fie? Cine răbda cum rabdă el? Cine ne-ar umple lumea cu baietele? Cine nu s-ar odihni în locul lui? Ei, s-a plâns cuiva drăgane! O vorbă, hadmane! O vorbă negioabă! Fie! N-ar mai fi fost! Pace, fraților, pace! E, asta nu înțeleg. Să mă tai, să mă presare cu sare pe crestături și tot nu înțeleg. Si, Loghive, ce nu înțelegi? Boieri, Maria sa vă așteaptă. Ce nu înțelegi, Moghive? Dar dumneata că ești tobă de învățătură, înțelegi? Ce, mă, omule, ce să înțeleg? Ai dreptate, nu e nimic de înțeles. Numai cât mă vede și zbug eu în pat și aoleu, păcatele mele, ce am, ce am. Ia ca nu înțeleg și pace. Ce nu înțelegi, Moghive? Nimic. Zicea că nu înțelege. Nu e încă nimeni. Doar stafiile.
Sunt între două sări. Doamna și asta. Amândouă m-au slujit cu credință. Pe amândouă mi-am pus nădejde. Vedeți cum mă sprijin. Și amândouă mă țin. Una de-ar fi ceva mai slabă, m-aș prăvăli de pe scaunul Moldovei drept la mănăstirea Putnei în rândul strămoșilor. Lasă, ce să ne lasă, n-ai grijă. Voi fi al vostru. Da, da, da. Ce se n-am? Ai spus ceva? Eu n-am, serenisime. Vedeam bine. Să fie boieri. Între ei nu era. Drăgan. Mai încoa. Stăbăr. Mai aproape. Mai. Așa. Paharnicul Lulea. N-a venit? Moghilă. Poruncă. N-ai fost? Fost, măria ta. A plecat. Ți-am spus să te duci îndată. Îndată, măria ta. Nu l-ai găsit. Găsit. E cam bolnav. Cum? E bolnevior, bietul pahar. Pe cine să-mi guste vinul de cotnar? Îl doare capul. Îl doare. Și cel doare. Bacălia cu frig, bacălia cu căldură și stă ghemuit în pat. Îl doare capul. De cap nu mi-a vorbit. Îl doare capul. La cap e stricăciunea. Nu e la locul lui. Atmane, arbure! Poruncă, măria ta. Ostașii! Moghilă! Ascult, măria ta. Ascultă până mai când. Du-te la paharnicul Ulea. Șa de lângă castel. Cine mă iubește e aproape de mine. Nu-i așa, stolnice, dragă? Da. Da, măria ta. Du-te de-i spune că eu și jignicerul Stavăr dorim să-l vedem. Nu dorești Stavăr? Cum zici, măria ta? Dar tu? Cum zici? Moghilă, spune-i lui Ulea că e rău să puie pe Drăgan și Stavăr împotrivă cu vorba lor și vorbele lor împotrivă cu ei înșiși. Că Ștefan n-ar sta la îndoială de ceea ce ar trebui să hotărască dacă sufletul lui ar vrea. Prea slăvite, stăpâne. N-ai înțeles?
Ia ca sabia. Taie-mă, omoară-mă. Așa de curat? Signore, dă-mi brațul. Nimeni din voi n-a priceput? Cum să pricepeți ceea ce nu e de priceput? După 47 de ani de domnie. Moghilă! Aici, Maria ta! Te strigi așa tare? Du-te de-i spune să vie, până să nu viu eu. De judecăți am vânturat împreună. Ce de bătălii! Senin și fără interes, cu patimă și cu interes. Ținere, mută-te de partea asta-altă. Da. Și toate cu aceeași țintă. Boieri, să așteptăm. Cum mai duci cu sănătatea? Rău, Maria ta, vrăjmaș, mă mai dor picioarele. Nu mă mai țin picioarele. Schimbă-le cu ale mele. Fii, mă, omule tânăr, voinic ca un brad. Fii ca mine.
leacă suflarea, o leacă piciorul, o leacă de căldură, o leacă încheieturile, dar încolo aproape nimic. Nu vrea să iasă. Nu vreau să vrea să iasă. Și de ce aș vrea? Să-i spui feciorului tău să nu mai stă cu capul în jos. Ținere, lasă-mă. Cine te mai așteptam? Prea e caldă și rădușită. Așteaptă să se mai răcească. Ce trebuie să riți? Văz o doamnă care se plimbă pe lângă castel. Nu e nimeni, Maria ta. Nimeni? N-ai grijă. Voi fi al vostru. Sau al doamnei. Al doamnei? Al doamnei Maria, serenissime. Maria și Moldova e tot una. Ostași, boieri, curteni, v-am adunat aici să stați mărturie după ce noi mai fim. Sunt 47 de ani, mulți și puțini, de când Moldova îmi ieși înainte cu mitropolit, episcopi, egumeni, boieri, răzăși și țărani în câmpul de la dreptate. Și cum vru Moldova, așa vreau să ieși eu. Că vruia un domn drept și n-am despuiat pe unii ca să îmbogățesc pe alții. Că vruia un domn treaz și-am vegheat ca să-și odihnească sufletul ei ostenit. Că vreau Moldova ca numele ei să-l știe și să-l cinstească cu toții și numele ei trecu granița de la Cafa până la Roma ca o minune. Numele tău, Maria. Așa e. Numele tău, Maria ta. Numele tău! Nu, nu, nu. Nu. Eu am fost biruit la Războieni și la Chilia. Moldova a biruit pretutindeni. Am fost norocul, a fost tăria. Sunt bătrân. Nu! Nu. O, pădure tânără! Unde sunt moșii voștri? Presărați la Orbic, la Chilia, la Baia, la Lipnic, la Soci, pe Teleaj, la Racova, la Războieni.
Unde sunt părinții voștri? La Cetatea Albă, la Cătlăbuci, la Șcheia, la Cosmin, la Lențești. Unde sunt bătrânul Manuil și Goian și Știbor și Cânde și Dobrul și Iuga și Cangul și Gotcă și Mihai Spătarul și Ilea Huru Comisul și Dajboc Pârcălabul și Oană și German și Fiara Paloșului? Boldul! Pământ și pe oasele lor s-a așezat și stă tot pământul Moldovei ca pe umerii unor uriași. Suflarea, bătrânețea, am cercat să unesc apusul într-un gând, că zic că sunt creștin, și trimișii mei au bătut din poartă în poartă, rugându-se mai mult pentru ei ca pentru noi, să lase războaiele de zavistie și să se ridice împotriva primejdii obștești a creștinătății. Le trebuia un om. Era. A fost. Acum e bolnav. Văzând că rămâi cu făgăduierile, am căutat să unesc răsăritul. Și-am trimis la unul, la Leș, la Lidvan, la Ruș, la Tătar. Au făcut cărări, bătând drumurile pustii, oamenii mei, și degeaba, în voieli cu peceți în calapoate și scrituri fudule, și praful s-a ales din voieli. Voi fi în fața lui, voi îndrăzni să-i zic: Doamne, Tu singur știi ce-a fost pe inima mea când Tine am crezut, că nicio deșertăciune nu s-a lipit de sufletul meu, că am stat zid neclintit în fața păgânilor, dar toți m-au părăsit. Doamne, osândește-mă după păcatele mele, ci nu m-a osândit de pacea cu turcii, spre mântuirea sărmanului meu popor. Bogdane, turcii sunt mai credincioși decât creștinii cuvântului dat. Țineți minte cuvintele lui Ștefan, care v-a fost paci până la adânci bătrânețe, că Moldova n-a fost a strămoșilor mei, nu este a mea și nu e a voastră, ci a urmașilor voștri și a urmașilor, urmașilor, urmașilor voștri în veacul vecilor. Bătrânețea, mantia asta e prea grea. S-o poarte altcineva mai tânăr. Bogdane! Vino! Thank you.
Și voi, mărturia ceea ce ați văzut, spuneți țării că voința mea e să se ungă Bogdan de când sunt în viață, că voința mea și a Moldovei a fost pur una. Așează-te! Bine. Doamne, binecuvântează. Soarele Moldovei n-a apus încă. Se înștiințeze de îndată curtea lui Vladislav și pe rege însuși, că apucând eu scaunul strămoșilor mei și a preaputernicului și preasfântului meu părinte Ștefan și stându-mi de credință boierii cei mari și țara să se înștiințeze de îndată curtea lui Alexandru și pe rege însuși, că apucând eu scaunul strămoșilor mei și a preaputernicului și preasfântului meu părinte Ștefan să se trimeată de îndată carte la înalta poartă, să se înștiințeze, să se înștiințeze, să se înștiințeze, să se înștiințeze.